cel mai important, ca în orice fel de întreprindere, sunt oamenii. Toți cei care predau aici, predau din inimă, cu drag, se simte căldura cu care doresc să-și împărtășească din cunoștințele lor. Personalul școlii este fabulos, te ajută cu absolut orice. Și asta e foarte important. E important să știi că oamenii îți doresc tot ce se poate mai bine, doresc să te ajute, doresc să-și împărtășească cunoștințele și o atmosferă familială. Gândiți-vă, până acum sunt aproape 4500 de oameni care au absolvit cursurile aici.